3 versete, 21 la 23. Acolo la Domnul Ahab am vestit un post de smerire înaintea Dumnezeului nostru ca să cerem de la el o călătorie fericită pentru noi, pentru copiii noștri și pentru tot ce era al nostru. Mi-era rușine să cerem palatul luase din soție și călăreți ca să ne plătească împotriva rășmașului pe drum, căci spusesem împăratul: mâna Dumnezeului nostru este spre binele lor, peste tot ceea ce îl caută, dar puterea și mânia lui sunt peste tot ceea ce îl părăsesc. Pentru aceasta am postit și am chemat pe Dumnezeul nostru și El ne-a ascultat. Amin. Vreau să privim în Scripturi la mâna Domnului. În primul rând, să observăm situații în care mâna Domnului a fost favorabilă oamenilor și apoi situații în care mâna Domnului a fost nefavorabilă, a fost împotriva oamenilor. În cartea Exod, la capitolul 13, versetul 14 este scris cu referire la sărbătoarea Paștelor, care trebuia ținută ca amintire a ieșirii evreilor din Egipt. Când te va întreba fiul tău într-o zi ce înseamnă lucrul ăsta, răspunzi: prin mâna lui cea totputernică, Domnul ne-a scos din Egipt, din casa robiei. Mă gândesc, oare acei copii își imaginau cât o fi de mare mâna lui Dumnezeu. A ținut așa valul de apă, a oprit egiptenii să nu îi poată urmări. Și Moise le amintește și el scrie și în cartea Deuteronom la capitolul 9, atunci când trecea în revistă evenimentele în care trebuie să stea înaintea Domnului și motiva să fie religios pe 26, m-a rugat Domnului și am zis: Stăpâne, Doamne, nu-i zice poporul tău moștenirea pe care l-ai răscumpărat-o în mărimea ta pe care ai scos-o din Egipt prin mâna ta cea puternică. Cunoașteți foarte bine acele situații și nu vreau să insist. Vreau să observăm o altă situație în care s-a văzut mâna lui Dumnezeu. Este tocmai cea din textul care l-am citit. Am vrut să prezint cronologic aceste situații. Dumnezeu mai întâi și-a întins mâna să Domnul împotriva egiptenilor. Și poporul s-a temut de Domnul să fie Domnul. Tot cu mâna favorabilă să-i protejeze peste tot. Poate îl crede unul dintre noi dacă am văzut la binecuvântare, dacă s-a pocăit, o să-i vadă Dumnezeu numai pe cei de afară, pe mine întotdeauna o să mă păzească. Când a apărut pandemia asta, o coronavirus, unii au mers pe ideea, numai cei de afară o să îmbolnăvească. Și când au trecut granița și la noi, hop, că trebuie să admitem și alte situații. În Scriptura despre evrei că a venit vremea când nici lor mâna Domnului nu le-a mai fost favorabilă, ci din potrivă le-a fost împotrivă. Scrie în Deuteronom 2:15 și e ușor de ținut minte că scrie în Deuteronom 2:15 și în Judecător 2:15. Mâna Domnului a fost împotriva lor, ca să-i nimicească din mijlocul taberei până ce au pierit. Și eu îmi imaginez mâna Domnului care stătea întinsă împotriva lor. E vorba de toți cei ce n-au crezut atunci când au mers de scoadele cu raportul din Canaan. Stătea acolo și a arătat Domnul cu deștele, și ăștia mai sunt de noi și ăștia alți. Și pe parcurs a 38 de ani au murit toți. Mâna Domnului a fost împotriva lor. Au ajuns în țară și acolo iarăși s-au dat la idoli și scrie în Judecător 2:15, aici sunt prezentate acele evenimente succesive din perioada aceea. Oriunde mergeau mâna Domnului împotriva lor, ca să le facă rău, cum spusese Domnul și cum le jurase Domnul, au ajuns astfel
într-o mare strâmtorare. Dacă Dumnezeu votează împotrivă, toate voturile din lumea asta, o să se adune și îngerii să voteze, sunt zero, sunt nule. Da. Mai luăm un caz. Cartea 1 Samuel, capitolul 5, 6, 7. Au crezut evreii că îl vor face pe Dumnezeu să fie de partea lor în orice condiții. Știți, cazul cu fiul Eli care au dus chivotul în tabără, gata. Se sperie filistenii și într-o primă fază așa li s-a părut. Filistenii au zis, mai de noi, ăștia au dus pe Dumnezeu care a bătut pe egipteni. Numai că Dumnezeu nu i-a mai apărat pe evrei, dar și-a apărat onoarea sa, chivotul. Și scrie în 5 cu 6, mâna Domnului a apăsat asupra celor din Azot și i-a pustit cu bube. Atât în Azot cât și în ținutul lor. Versetul 9, după ce a fost dus în altă parte, în altă capitală a lor dintre cele 5, a apăsat asupra cetății, a fost o mare groază și a lovit pe oameni cetății de la mic până la mare. Atunci când s-a dus în altă cetate, a zis, versetul 10, a s-a dus chivotul ca să ne omoare pe noi și poporul nostru. S-au temut și a zis, neapărat, trebuie să ducem înapoi. Da? Mâna Domnului este puternică. Se poate apăra și singur. Dar mâna Domnului ne poate fi favorabilă sau nefavorabilă. Mă amintesc doar un caz. Cartea Faptele Apostolilor, capitolul 13, cum spuneam că Dumnezeu se poate purta bine sau rău cu un popor sau cu un om. În prima călătorie misionară a Apostolului Pavel a întâlnit un evreu care era vrăjitor și încurca oamenii, încerca să-i abată de la credință. Și scrie versetul 10 că Pavel i-a zis, om plin de toată vitenia, de toată răutatea. Până când nu citești să strâng căile drepte ale Domnului, acum iată că mâna Domnului este împotriva ta. Vei fi orb și nu vei vedea soarele până la o vreme. Îndată căzut peste el ceață și întunere și căuta bătrâni oameni care să-l ducă de mână. Evident că exemple sunt și astea, mă rezum la acestea. Pentru că vreau să punctăm anumite principii legat de a simt mâna Domnului favorabilă sau nefavorabilă. Și asta mă gândesc la evenimentele prin care trecem în viață. Să ne gândim la tineri, la băieți, la fete. Ce înseamnă să fie Dumnezeu favorabil când te căsătorești? Să nu înseamnă numai să fie vreme bună de anul. Ult. Ce înseamnă apoi când o mamă este însărcinată? Când ai copii de diferite vârste, sau când vine bătrânețea cu diferența de plată, sau când e vorba să pleci, să-ți fie mâna Domnului favorabilă sau nefavorabilă, pentru tine sau împotriva ta. În Scriptură, în cartea lui Iov, este scris că diavolul a încercat și mă gândesc că după mâna lui Dumnezeu, cea mai puternică e îngerilor, nu? Apoi a oamenilor. Și scrie Iov la capitolul 1 de la versetul 10, îi spune satana lui Dumnezeu. Nu le-ai ocrotit tu pe el casa lui și tot ce este a lui, e binecuvântat lucrul mâinilor și turmele la copărțare, dar ne-a întindeți mâna. Adică știa diavolul că dacă nu mișcă mâna Domnului, de acolo totul e în siguranță. Atinge tot ce are, sunt înțeleagă de la blestema în față. Domnule satane, iată îți dau pe mână tot ce are numai asupra lui să nu întins mâna. De ce grijuliu diavolul cu mâna de lui? Unde Domnul spune atingi, pune mâna. Unde Domnul spune nu pui mâna, e ca și un copil mic și spune mama, nu pune mâna și el pune mâna. Nu, diavolul execută, știi? Dacă nu-i se înțepenește mâna ca aerul oamă, nu merge.
Diavolul este obraznic și în capitolul 2, cât din nou insistă, scrie de la versetul 5. Dar întindeți mâna! Atinși de oasele și de carnea lui, sunt încredințat că te va blestema în față. Domnul la Satan, iată, ți-o dau pe mână, la cruce-i viață. O, diavol, gata, poți să... Să stâng puțin. Dar până acolo nu s-o strânsă. Curgă viața pe mine. Da. Am vrut să arat asta, să știm cu adevărat că mâna Domnului are toată autoritatea în univers peste demoni. Au fost și oameni care au crezut. Să vi-l amintesc pe Nebucadnețar, scrie în cartea Daniel la capitolul 3, atunci cu chipul din Valea Dura, când toată lumea s-a închinat. Tot ceea ce voia, scrie că lăsa cu viață pe cine voia și omora pe cine voia. Nu-l contesta nimeni, era monarhie absolută. Și scrie în capitolul 3, versetul 15, finalul versetului, și care este Dumnezeu acela care îl va scoate din mâna mea? Versul 17. Iată Dumnezeu nostru căruia și rugim, poate să ne scoate din cuptor aprins și ne va scoate din mâna ta, împărat. Și el care ținea sceptrul, cum adică din mâna mea? E băgat în cuptor, să fie mai sigur că sunt în mâna lui. Ce-o fi simțit cum mi-o slăbit mâinile astea? Cum la Belșațare au slăbit picioarele în chilturile. Cine e acolo? Cine? Probabil că n-a avut nimic curaj să spună, cum rămâne împărate cu mâna ta? Să-l folam acum o carte ce urmea să fie tradusă, tipărită, să tradusă din limba rusă și era un proces al fraților. Judecătorul a spus, 25 de ani în închisoare. Și un prop dintre ei a spus, fraților, stați liniștiți, 4 ani. Să fie împărat, vei, 25. Și fratele repetă, fiți liniștiți, 4 ani. Și spune judecătorului, după 4 ani, o să vin să vă întreb. Nu e stare, la grațiere, o să întreba. Doar judecător, 4 sau 25, că n-a deși o vorbă. Da. Așa spunea și împăratul Asirie. Voi nu vedeți că Dumnezeu i-am dat jos de pe piedestal? Care-i Dumnezeu care vă scoate de mâna mea? Și Dumnezeu în ceea zice prin proroc, zice, am început să zâmbesc pe seama lui, ia uite. Coada de la topor, ce se laudă. În loc să vadă cine ține în mână. Zice, și eu am vrut să-l folosesc puțin și l-am ținut în mână și el crede că e mâna lui. Când colo este el în mâna mea. Și Isaia 40, că toate neamurile sunt pe cătură din vadă, auzi? Da. Și putem face calcule, matematică, fizică, geometrie, ce trebuie, raportat la universul întreg, nu cred că e terra noastră, n-am avut decât o picătură de vază. Numai că noi suntem în interiorul picăturii și mi se pare că... Da. O, Doamne, fie-ți milă de noi. Amin. Dacă toate depind de mâna Domnului, vreau să fac 3 afirmații care se mărită. 1. Dumnezeu ne poate binecuvânta și ne poate ocroti. Poate sau nu poate? Vom fi liniștiți că poate. Se ruga David, vă citesc din 1 Cronici 29. Rugășunea unui om matur la bătrânețe, care au văzut atâtea. Vă gândiți-vă, nu acum a fost scăpat din peșteră, ce anestezie era, făcut Dumnezeu așa, național. Doar m-a urmat. Scrie din versetul 11, a dat Doamne este măreția, mărirea, puterea, veșnicia, slava, că tot ce-ți cerci pe pământ este al tău, tu, Doamne, a ta este domnia, că și tu te înalți ca un stăpân mai pe sus de orice. De la tine vine bogăția și slava, tu stăpânești peste tot, în mâna ta este tăria și puterea și mâna ta poate să mărească, să întărească toate lucrurile. Versul 14. Că ce sunt eu, ce este poporul meu ca să-ți putem aduce darul de bună voie? Totul vine de la tine și din mâna ta primim ce-ți aducem. Că Dumnezeu picură ploaia, de la el ne vin toate. Toate sunt în mâna lui. La versetul 16. Doamne Dumnezeu nostru, din mâna ta vin toate aceste bogății pe care ne-am pregătit ca să zidim o casă. Ție numele Tău cel Sfânt și ale Tale sunt toate.
Și David spunea tocmai în cântările sale că Dumnezeu și-a întins mâna din cer și m-a scos din apele cele mari și a vorbea în mod plastic. Și a văzut în bălui, Dumnezeu l-a cules de acolo, l-a pus pe tron. Da. Poate că noi am vrea să rostim rugăciunea celui aveți și nu-i greșit să rostim. 1 Cronici, capitolul 4, versetul 10. Iabeț a chemat pe Dumnezeu lui Dumnezeu și a zis, dacă mă vei binecuvânta și nimentirile hotarele, dacă mâna ta va fi cu mine și dacă mă vei ferit în obșire, încât să nu fiu suferiță. Și Dumnezeu i-a dat ce ceruse. Știți cum binecuvântez eu pe unii, de până seama sau le spunând, să-ți dea Dumnezeu ce n-ai cerut. Asta au cerut așa din plin, încât a fost destul cât a cerut. Am unii poate. Să mai modești în cere și n-au împărțineva să spun, Doamne, dăm și sănătate, dăm și cu tare, și cu tare. Dar au știut că astea vin din mâna Domnului. Dumnezeu i-a făcut, l-a apreciat, i-a făcut cinste felul în care a gândit. Așa că, dacă vrești ceva în avărtare, în avărtit Dumnezeu, să apelăm la mâna Lui. Cu mâna aceea care a întins cerurile, se poate aplica în mod individual și să ne vină în ajutor. Slăvit să fie El. Amin. Chiar în situația asta prin care am trecut cu scumpa mea, așa cum i-am zis și vă zice, am văzut mâna Domnului. În felul în care a păstrat-o, fetele care veneau la noi știau cum se rugea, Doamne, cruță-mă de dureri mari. Și Dumnezeu a cruțat. Felul în care ne-a întărit Domnul apoi pe noi. Țin minte că m-a întrebat cineva ea încă în viață, și dacă nu va fi cu minții și cu închiroși, ce o să faci? Și am spus, nu depinde de mine, de Dumnezeu. Dacă mă va ținea, voi rămâne în picioare, dacă nu, pic grămadă. Nu ne încredem în noi, nu în puterile noastre, nu în oameni, în mâna cea bună a Domnului, care poate să facă tot ce avem nevoie. Numele Lui să fie slăvit. Amin. Aș vrea să vedem într-o a doua afirmație că Dumnezeu poate să lovească, să pedepsească prin mâna Lui și asta este ceva ce... Nu cum o să împăratul că cineva scoate din mâna mea, că nu ne scoate nimeni din mâna Lui, scrie în cartea Numeri, capitolul 14, atunci când s-a rostit sentința aceea de 40 de ani de pribegie, după cum în 40 de zile ați scolit țara, tot așa 40 de ani veți purta pe viața fărădilor voastre, adică un an de fiecare zi. Și veți ști atunci ce înseamnă să-mi trag eu mâna de la voi. Da. Și toate popoarele din lumea asta vor constata, vor bea paharul din mâna lui Dumnezeu, că mâna lui este puternică. Scrie în Ieremia, la capitolul 25, versetul 27. Așa vorbește Domnul nostru Dumnezeu, dar veți, îmbătați-vă și vărsați, credeți fără să mai ridicați la vederea sabiei care vă din primul locul vostru. Dacă nu vor vrea să ia din mâna ta potirul, să-l bea, spune-le, așa vorbește Domnul știrilor, veți, spune versetul 17, eu am luat potirul din mâna Domnului și l-am dat să-l bea toate neamurile la care mă trimitea Domnul. Și sunt obligat să-l bea. În pământul a fost obligat acum să bea acest potir și vorbea potir după potir din mâna Domnului. Care e un lucru. Cine vrei grozav lucru să cazi în mâna Dumnezeu cel de-a tot putea. De aceea, să ne dăm pe bune cu Dumnezeu, amin? Amin. Și în al treilea și ultimul rând,
știm ce va veni. Vine sfârșitul, vine împărăția lui Dumnezeu. M-a sunat un frate oarecum indignat, masonii ăștia vor să bage vaccinul noi și chip. Pe lângă vaccin și ce vor să facă, spune-te și conducătorii lumii, nu? Sunt mai categorici. Și eu îi spun, auzi, vine împărăția lui Dumnezeu. Mă ascult așa un pic și apoi zice, tu ești altă lume. Ai mai faină altă lume decât asta. În sensul că suntem încă aici, să trăim cu încrederea în Dumnezeu. Să te încrezi în Dumnezeu ăsta, să vezi mâna Lui. M-a sunat o persoană și îmi spune, frate, am impresia că toți se uită la mine și nu-ți mulțumesc de ce fac. Am ajuns să-mi fie teamă de oameni. Și îmi vine să-i spun, zic, imaginează-ți că acasă sau la locul de muncă este Domnul. Și am citit din Biblie că trebuie să ne portăm frumos trăind înaintea Domnului, tot ce facem și față de patron să facem ca față de Domnul. Și zic, ce se uită la ei? Și la Domnul spuneam, îți mulțumim ce-am făcut. Perfect. Și zice ea, la chestia asta nu m-am gândit. O să încerc să-mi imaginez prezența Domnului și să mă raportez la el ca să scap de teme. În Psalmul 37, scrie în versetul 5, încredințează soarta în mâna Domnului. Cum vine asta să încredințeze soarta în mâna Domnului? Păi, Doamne, mă voi căsători, ce se va întâmpla? Doamne, mă dau în brațele tale, uite, ia-mă de mână, poartă-mă, fă ce vrei cu mine. Va fi ca și cu fratele acela care a zis, Doamne, păzește tu valiza în gar și când s-a întors a zis, acum lasă-mă că mă zic cu numai bilet, m-am să iau și până să ia biletul eu, frate. Da. Ceva asemănător scrie în Psalmul 55, versetul 22. Încredințează soarta în mâna Domnului și El te va sprijini. El nu va lăsa niciodată să se clate de cel necredinț. Sau ți-am Proverbe 16 cu 3. Încredințează soarta în mână și izbuti planurile. Foarte important. Că atunci când încredințăm soarta în mâna Domnului, de fapt, lăsăm mâna asta tot puternică să lucreze. Doamne, dă-ne credința asta. Să rămânem liniștiți. Că Dumnezeu ne va purta de grijă, că va fi cu noi, ne va întări, ne va purta, că prin apă, că prin foc, că pe vreme bună, că pe umbră, cine știe pe unde va fi, dar într-o zi, cum am cântat, ne vom trezi, nu cer cu Dumnezeu. Da, mărit să fie, da. În mâna Lui sunt toate. Și chiar dacă acum mai este mâna diavolului care uneori are îngăduință să mai curce câte ceva și mai sunt oameni care mai se împotrivesc pe Dumnezeu pentru o vreme, dar va veni o vreme binecuvântată în sfârșit despre care vă citesc în Apocalipsă. Și asta o așteptăm. În final, Apocalipsa 11 cu 15. Îngerul a șaptelea sunat din trâmbiță și în cer s-au auzit glasuri puternice care ziceau, împărăția lumii a trecut în mâinile Domnului nostru și ale Hristosului Său și El va împărăți în vecii vecilor. Satan a arestat, oamenii pedepsiți, în continuare, cei 24 de bătrâni, astea mai pe Dumnezeu pe scaunul de domnie, s-au aruncat cu fețele la pământ, s-au închinat lui Dumnezeu, s-au zis, îți mulțumim, Doamne, Dumnezeu la tot puternicul care ești, care ai, care ridic, ai pus mâna pe puterea ta cea mare și ai început să împărățești. O, Doamne, ajută-ne să ajungem acolo. Frați și surori, nu dacă ne-am temut în vremea asta, sau dacă avem temeri pentru viitor,
așa într-o unică frază, să credem în mâna cea tot puternică a Domnului, să ne încredem în ea și să rămânem în ea pentru vecii vecilor. Amin. Amin. Dumnezeu să fie slăvit și Dumnezeu să vă